Deci, bună ziua, mai bună, suntem cu am făcut Justin și o să filmăm un episod de Minecraft Bună ziua! și o să minăm ceva. Hai, mergi și Dă zicem, Dumnezeu pe tine că-ți furi pumele acum. Vrei? nu mai vorbim mai urât. Hai, mergem, vină pe mine. Cine vorbe urâta din auri? Hai, de pe Hai, aici, urâtule. ce dracu e? A, dat urâtule. Mă, nu mai da, că Hai, trebuie mai bune, dă-te, mă. stai puțin să pun. Am luat asta în aici, direcția la lavă. greșită. Vezi să Da, nu cazi aici am fost eu, nu mai e nimic, am fost eu aici. bine. Hai, mai încoace pe aici. Ce e aici? Hehe. Eu am o grămadă de asta roșu, știi cât am? 64 cu 33 roșu. Hai de mă, lasă că am venit la minerit, n-am venit la să ne decidem ce luăm. Luăm tot ce găsim, minerul. Deci, hai, Am dat urâtule. stai puțin să pun asta aici. Nu văd nimic, pune o torță în aici. Am pus, mă. Hai să sparg ăsta. Nu văd nimic aici. Am dat de la Ce torță vezi tu, mă? Am pus, mă, vin în sus. A, frate. sus ai pus, dar aveam bug aici, e un ladă, nu mă văd. Nu știu că e ceva lag. Așa, stai puțin. Hai că mergem Și pe că mai aici. filmezi tu la tine și mai mult la după că și filmezi. Deși o să ne apucăm bine de YouTube, nu așa? Vrem să strângem mai multe abonați, să zică oricine de pe țară. Vă rugăm să vă abonați, să dați și voi un like, că o să facem o concurență cu un prieten de-al nostru și Pune o dată rocere și taci ca abonența ta. și o să facem o concurență. Dar el a început de mult. Și da, și doar are 44 de abonați, nu mai mare Da, chestie. dar noi ce avem? Mă, de ce nu pot să sparg asta? Avem 3 abonați, că ai făcut și tu un filmuleț fără mine și lumea nu te place fără mine. Bă, Justine, mă. Că dorești râs singur, știi? Mă, mai Ei, tai dreacă. E de față că mi-ar veni să te omori și doar că ești un mob. Ce față am eu, mă? De urât, uite așa. Nu, minte. E urât tu. Hai mai pe aici, mai taci. Câtă viață mai ai? Mă, am full. Dar nu da mine. Da, că mai ai viață cât ai. Dă că mă uită la glumă, nu văd câtă viață ai. Bă. Că-ți mă dau cu asta vei și ca să vezi jucătă cu iteme. Nu vreau să cap pe jos. Că nu Vezi e să cazi. somn. Dacă mi-era somn, nu spuneam. Opa, așa. Vine altă dată și taci. Pașa tău. O să mai facem multe episoade. O să mai facem un episod cu sau 2 sau 3 sau 4 sau câte putem face cu PvP, cum te lași mult pe jos. Bă, mai teste. Da, știu, mă, că dacă îți mai dau O să vedem în episodul ăla. cine face PvP, dar eu îți mai dau cu 2 să miști caz. Hai, încercăm? Vedem dacă caz. N-am chef. Hai, mă, să vezi că-l plângi filmuleț. Taci, mă. Să te văd, vezi? Da. Cât mai ai? Hai, mai dăm cu 2. Am murit. Yay. Ah, bă, de ce-mi place că mor, bă. După mori fără să te ajut eu, stai, calm. Stai, să mă duc să-mi iau așa ceva. Ești dorit chiar din cauza ta. Ești poți să fii. Ia două oare, în clipul care nu l-ai postat că nu ați audea nimic, Da. ai tot murit, tot în labă. Nu de Hai, picior. dă. Dă Stai tu să te dau pe ea. după aia. E putu. Da. După că e putu. mea. Da, și ți-ai luat tărnăcop. Da, Urâtul, acum Cazi dacă tu dau, acolo, dar mă. două săbi. acum intră tu pe acolo, pe unde am căzut eu. Dă-te, mă, eu nu sunt așa de prost. Dar am pierdut și toate alea. Da, bravo ție, eu le-am înapoi că mi-am dat kill tolls. Tu o lăsăm. Ia vezi, poate poți dai și tu, dar ți-ai dat azi. Stai, parcă pot, da. Stai să Nu mai poți, că ți-ai dat azi. Nu. O lusă. Mai am Să 14 ore.
Dar tu Ți-am nu zis mai ți-ai dat azi. Unde ai plecat, nu mai văd nimic de urâțenia ta. dă și mie toate. Dă-te, mă. Ai spart toța, îți dai seama, nu? Pune-o la loc, pune-o la loc. Nu mai văd unde ai pus. Unde ai spart-o. Ai luat-o tu. N-am luat-o. N-ai luat-o, n-ai luat-o. Am luat acuș. O, ia ce-am aici, ce-am găsit. Ce nu dau. Că tu filmezi și nu spui. De obicei ce faci. Cum s-a pus ăsta la loc? De ce dau cu sabia, nu știu. M-am căzut. Era să rămân blocat. Hai să le închidem pe Justina aici. Dă-te, mă, dincolo. Chide naiba pe tine. Mă, nu dacă mori, ești nebun. Îți mai dau zări deosebit ca țară că mori? Da, mor, de nu mai da. Hai că îți dau nimeni înapoi. Nu mai da, băi, lasă-mă de. Țară că ai torța, țară că eu. Treci mă cu aia, că știu că tu ai torța. Hai, mergem în altă parte, că aici nu mai e. Hai să săpăm încoace, undeva ai. Uite așa, să pun. Cât mai ai? Hai, mă, nu. Cât mai ai? Cât mai ai? Unu la viață, n-am cu știu. Îți mai dau un hit? Nu mai da. Îți dau cu pumn. Nu. Vă dau cu pumn. Na. Hai bine. Bă, nu mai vine. Nu, Dar gata, nu mai da gata, niște, nu mai gata. da. Mai da. Am o inimă. Nu mai Stai da, puțin. că îți dau acolo Stai inima puțin ta. să- Îți dau inima ta de te bag cu pumn. Te văd de aici, că eu cu sabia mea îți dau două și cazi pe acoperiș, să fie fâlc. Să știți puțin și intru puțin. Mă, fii atent ce știri avem. Ascultați puțin că vreau să fac ceva. Cream că e pământ. Mă, dar noi cum mai ieșim din mine, Mi-a sincer? trimis în confă, stai. Dar nu mai da. Câte vieți mai ai? O țărică, câtă crezi? Hai mă, să te mănânci în filmuleț să mor de 2 ori. Bă, nu mai bă, taci. Tot de mine. Da, și de fără să te mari la vana a doua. Te moară că e cu pumni. Păi da, na. Nu mai da. Bă, mori, ești nebun. Nicozu, cât ai beton ai pune? Unde plecăm, mă? Am De plecat, beton am ai fugit. pus. Pot să pun că vreau. Dar nu mai avut loc pe să mergi, cum ai pus atâta beton? Am terminat copul. Hai, da, te ieși. Am dat de la băiare. Văd unde ești. Na. Bă, nu mai da mine că dacă mai îmi dai una, mor. Și asta era intenția, dacă ți-ai dat seama. Adică trebuie să fug acum, să te ascund pe aici. Să nu Da, mai dai și de casă. dacă te ascunzi, îți dai seama că voi nu mi-l Să dea. nu mai dai de casă. Bă, dar cade ăsta înapoi. Ce cade mă înapoi? Tu o să... Uș. Hai, vrei să cazi tu la fel? Bă, tu te... Da. Nu mai da. N-ai fi. N-ai fi. Și că n-avea el torță, dar cine a căs dacă cu torță? Nu am avut, bă, nu mai Ai mult. avut 2 târnecoape la el. Ai, Mai ia-ți-ne de acasă, că nu ți-l mai dau. bă, mi le dai de ce trebuie. Îți dau unul. Ăla full-ul. Da, ăla care mi l-ai dat mie, Măsă Cristun. De vai direct să-mi Apăs pe buton, filmuleț. apăs pe buton, pa! Și m-a spawnat. Bă, Dă- hai, dăm, am dat. Să nu dai că te rup. Te rup. Dă tână copul. Unde ești? Tână copul. Unde ești, față de șubul ăla? Copul, tână copul, vreau A, nu te văd. Uite, măi. Nu mai da. Tână Nu, copul, nu te văd, nu mai da. Tână copul, dă Nu tână mai da. Nu mai da, n-ai de să vii. dă tână Nu mai da. Ia Nu mai da. mă, Dar nu mai da. Gata, hai că nu mai dau. Dacă mai dai. Deci, și o să mai filmăm ceva videoclipuri. Cum ar nu bate știu chiar. video cu Savin. Deci, vă rog frumos să apăsați butonul de like, zile mă și tu ceva Justin. Și Savin nu știe să numere până la 5. Ai închis Eu nu episodul. mai pot. Deci, vă rog să apăsați butonul